Nu-i normal să rămână soția sau cu copiii și să plece el. O femeie cu copilul trebuie să rămână în casă și să plece omul care e rău, bătăușul. Violența în familie reprezintă orice act vătămător fizic sau emoțional care are loc între membrii unei familii. Infracțiunile sunt comise în general pe fondul apariției unor neînțelegeri, care de cele mai multe ori pot degenera în adevărate conflicte. În primele 8 luni ale acestui an au fost sesizate 60 infracțiuni comise cu violență în familie, cele mai multe fiind infracțiuni de loviri sau alte violențe, procentul acestuia fiind de aproximativ 93%. Au fost însă comise și infracțiuni mai grave, cum ar fi infracțiuni de omor, lovituri cauzatoare de moarte sau vătămare corporală. Victimele violenței în familie apelează de cele mai multe ori la specialiștii din cadrul Direcției Generale pentru Protecția Copilului. Aceștia nu pot să le ajute decât pe o perioadă scurtă de timp și ei și-ar dori o legislație mai bună unde victima să fie cu adevărat protejată. O problemă de legislație. Atât noi, cât și poliția scoatem persoana agresată din familie și o ducem în diverse centre, centrele de abuz, iar agresorul rămâne în familie. Nu știu dacă e normal lucrul acesta, dar nu avem ce face, asta este. Când ar trebui agresorul să fie scos de acolo și legislația și alte forme, pentru că nici poliția n-are ce face. Fac același lucru ca și noi, nu suntem legați de anumite constrângeri legislative și nu cred că putem face mai mult, pentru că cum faci ceva mai mult, începe urmărirea împotriva noastră. Cauza principală care generează comportamentul agresiv este de cele mai multe ori consumul exagerat de băuturi alcoolice.